Dar nici nu se vede. Frate, fă-mă post. Ce poți să fac? În excursie. Stai, mă! Pitica, fraiere. Care pitică? E fosta ta, adică actuala ta prietenă. Ai pitică cu aia? Doamne, frate, zici că Doroftei a dus la plus 100. Dorin, Da. tu ești unul din șapului, cu asta altă ce faci? Ha? Ba, e și cu aia. Încearcă să am venit la Moldova. Bă, mâine, hala! Sac mai caca! Bă, mâine ce faceți? Sac mai lac. Ce faci mâine? N-am, more, n-am. Doroftei când avea 100 plus. Smack that too! Abonament la KFC, are datorii deja. Wait. Stai. Stai cam negru, că spală. Are Odibas. Nu se vede că e întuneric în pula mea. În tramvai întuneric, tu ești negru, nu se vede nimica. Dă-i cu un cap. Dă-i cap, 3 cape. Ce se ascunde polonezul? Polonezul! Poloniez, nu poloniez. Nu că merge Ando YouTube-ul. Mai este vâlcolac aici în centru. Nu mai e, mă. Păi să-mi suși pulă dacă e. Are 300. Numai că e China, e 3. Da. Pe mine nu mai chemat. Să mă cumpăr colac. Erai cu ăsta. Nu eram cu ăsta. N-ai putut să zici, mă, fraiere. Alex, uite aici ce pulare. Dar puneți-mă peste limbă, mă, că așa stau și nici minute. Piște-te la să mor tu dacă nu te piși în tramvai. Nu, că e scurtă stația. Alex, din piele. Din piele. Ascultat. Ascultat. Mai mari pantofii ca el. E mare, mă, dar curul. Îl pic pe Bega, n-are probleme, nu ia apă. Alu! Oale! Stai să pun. Oale, avem oale! Oale, gratițe, mai avem, doamna! Nane, mă! Oare persiane! Călana! Strepțe, curve! Credița avem, doamna Oale, vasă mai oale. Pămăta avem. Vasă, oale, credița. Pase, oale, cretiți, mai avem oale! Doamna! Alo? Deci trebuie să căbrăm să mergem în centru, mă, proștilor. Ce să faci? Facem o plimbare. Deci noi KFC. Trage frâna de mână. Ne dăm jos la toate și venim pe jos. Da, pula. Oale! Oale! Crediți, mai avem! Oare persiane! Persiane! Ia uite. Covoare de rață! Uite cum stă bossul. De la firma Curu. Aerul cumpărat, oameni! Bucura doamna, ca pe camere! Ce mă muie? Închideți viți! Închideți viți să mă muie! Unde nu se vede niciodată? Palmezi? Ale, trece aia! Bă, tramvai aici, o pula mea aici stă! Fugiți repede! Alo! Alo, doamna! Se oprește! Ale! Nu te-l pierde! O, mă, criminalule! Eu simt Fugi de ea!
Nu! Doiu, doamna! Hai ce faci că se vede ca lumea în camera. Hai că toată lumea face biletul. Nu-i place la care. Îmi place la mine aici. Ce fain se vede. Polonia. Da. Amoca. Stai jos, negrule, așa, în rând cu băieții. Stai. Stai să dau zoom la Audibas. Stai mă, nu te mai mișca mă, că n-am cameră bună. Uite, vezi, se vede Adibas. S-a căcat o cioară pe tine. Unde mergem, băieți? Acolo. Ai făcut biletul. Alo? Pe YouTube. Să-mi suci pula de ziua ta. Nu poate să stea pe burtă cu aia, că se răstăgunește. Asta e ca carapacea. Am emoții de la Mapet. Dai fain aici, bă, că e lumină. E lumină și cald aici, bă, hai să mai mergem. Aprinde. Nu, mă, ești nebun. Merem pe mall. Nu că n-am bluza roz pe mine, bă, te rog. Da, da, rici cu calară. Uite viperul. Cine? S2000, bă, muie. Uai, ce frumos. Băi, poză la ok. Băi, nu e. Uite. Yes. S-a făcut lumină în sat, frate. Tot pe Cristi îl bate. Bă, dar ia dă telefonul, ia ia să te filmăm și pe tine. Ținează și burta lui. Ia mâna. Hai că nu se vede de burtă. Undercover. Dar aranjează și tu șapca aia mai frumos. Ghida, ce faci cu ghida? Ja. Așa era și în ghida. N-a bine, gata. Bine, hai că să vedem. Gata, hai că te pișunești cu camera. Aprinde becul. Alo. Ia mâna din buzunare. Scoate mâna. Scoate mâna din buzunar. Florin, ești gata? Bă, ești gata? Nu. Bă, ești gata? Ești gata? Nu mă termine mai greu. Gata să nu ca prietena ta.
Ce stau martori în tramvai? Martul Ceikovski. Martul Hevola. Opa. Laud, dă-ți căciula jos. Se face lumină în pula mea. Smață și nu de pașă. Du-te, Dexter. Barză vopsită. Bine, ceau.